Salutare tuturor, bine ați revenit! Astăzi continuăm episodul butoane și sisteme, partea a doua, și vorbim despre câteva lucruri utile și de bază pe care eu le consider importante de știut înainte să pornim la drum. Dar până atunci, haideți să-i dăm drumul și să vedem ce o să iasă. Sistemele ABS și EBS sunt sisteme esențiale de frânare ale camionului. ABS și EBS ajută camionul să frâneze mai sigur și controlat. ABS-ul împiedică blocarea roților la frânare, iar EBS-ul controlează electronic frânarea și o face mai rapidă și mai precisă. Acestea două ajută camionul să rămână mai stabil în timpul frânării. ABS și EBS lucrează în fundal, fără să le activezi tu direct. Tu apeși frâna, iar ele decid cum să frâneze cât mai eficient și sigur. ABS și EBS te ajută, dar nu pot învinge legile fizicii. Dacă mergi prea tare, camionul tot poate pierde controlul, inclusiv cu aceste sisteme active. Așa că, mare atenție! Sistem SP sau SC este sistemul de stabilitate al camionului. Acesta ajută camionul și remorca să rămână controlabile în situații limită. Detectează pierderea stabilității și atunci el poate reduce puterea motorului și mai poate frâna automat camionul sau remorca pentru a stabiliza ansamblul. Este foarte util în viraje luate prea tare, manevre bruște sau schimbări rapide de direcție, totodată pe drum ud, alunecos sau cu aderență scăzută. O atenționare, acesta te ajută foarte mult, dar nu poate compensa viteza prea mare. Dacă intri greșit într-o curbă, sistemul nu garantează că te mai poate salva, deci adaptează viteza. Iar un lucru interesant, SP-SC poate frâna automat inclusiv remorca, ca să reducă riscul de instabilitate sau răsturnare în curbă. Sistemul ASR. Acesta este sistemul antipatinare al camionului. Este folosit pentru a controla pierderea aderenței roților la plecare sau în mers. Detectează patinarea roților motoare, poate reduce puterea motorului și totodată ajută camionul să plece mai controlat de pe suprafețe alunecoase. O atenționare, te ajută la tracțiune, dar nu face miracole dacă suprafața este foarte alunecoasă. Dacă este inactiv, roțile pot patina mult mai ușor. Iar un lucru interesant, ASR lucrează împreună cu alte sisteme ale camionului și poate interveni foarte rapid, chiar înainte ca șoferul să reacționeze la pierderea aderenței. Sistem Lane Assist. Acesta este sistemul de asistență la menținerea benzii. Este folosit pentru a avertiza șoferul sau pentru a ajuta camionul să rămână pe banda sa. Totodată, el colaborează cu sistemul LDU, Lane Departure Warning, menționat în episodul anterior. Ce face acest sistem? Detectează marcajele rutiere, avertizează când camionul iese din bandă fără semnalizare și corectează ușor direcția pentru a readuce camionul pe bandă. Când îl folosești, la mers pe autostradă sau pe drumuri bine marcate, pe drumuri lungi, când oboseala poate crește riscul de abatere și în trafic normal, pentru un plus de siguranță și confort. O atenționare, nu te baza exclusiv pe el. Poate funcționa greșit dacă marcajele sunt șterse, acoperite sau greu vizibile. Un lucru interesant, sistemul folosește camere video pentru a urmări banda de rulare și poate reacționa în fracțiuni de secundă atunci când detectează o abatere. Sistemul Cruise Control. Acesta este sistemul care menține viteza setată a camionului. Este folosit pentru un condus mai relaxat și reduce nevoia de a ține accelerația apăsată, ajută la un mers mai constant și la reducerea consumului de combustibil. Când îl folosești, la drum lung, pe autostradă sau pe drumuri întinse, când traficul permite o viteză constantă. O atenționare, nu îl folosi pe drumuri alunecoase. Nu este recomandat în trafic aglomerat sau în zone unde viteza se schimbă des. Un lucru interesant, sistemul Cruise Control nu ține cont singur de distanța față de vehiculul din față. El doar menține viteza setată, fără să adapteze automat distanța. Însă,
sistemul următor o va face. Sistem ACC este sistemul de cruise control adaptiv. Ce face acesta? Menține viteza setată de șofer, detectează vehiculul din față și reduce viteza automat pentru a păstra o distanță sigură. Când îl folosești? La drum lung, pe autostradă și când traficul este constant și vrei un condus mai relaxat. O atenționare, nu te baza exclusiv pe el. Nu este recomandat în trafic foarte aglomerat, pe drum alunecos sau în situații complicate. Iar un lucru interesant, spre deosebire de cruise control simplu, ACC nu doar ține viteza, ci poate și încetini automat camionul atunci când ajunge din urmă un alt vehicul. Sistemul Speed Limiter sau limitatorul de viteză. Acesta este sistemul care limitează viteza maximă a camionului. Este folosit pentru a împiedica depășirea unei viteze setate. Ce face acesta? El limitează viteza maximă aleasă de șofer. Nu lasă camionul să accelereze peste valoarea respectivă și ajută la un condus mai controlat și mai economic. Când îl folosești? Când vrei să nu depășești o anumită viteză. Nu confunda limitatorul cu cruise control. Limitatorul nu ține singur viteza, doar oprește camionul să treacă peste limita setată. Dacă accelerezi până la viteza setată, camionul se oprește acolo și nu mai urcă, chiar dacă ții accelerația apăsată. Cablurile de la camion către remorcă sau semiremorcă. Aceste conexiuni dintre capul tractor și semiremorcă sunt foarte importante. Sunt folosite pentru frânare, alimentare cu aer și funcțiile electrice ale semiremorcii. Acestea sunt marcate pe culori. Roșu alimentează semiremorca cu aer și ține sistemul pregătit. Totodată deblochează și frânele semiremorcii la cuplare. Galben transmite comanda de frânare către semiremorcă, iar cele electrice au diverse culori. Alimentează ABS, EBS, lumini exterior și interior dacă există, plus alte funcții auxiliare. Trebuie să ai grijă să fie conectate bine ca să nu iasă în viraje. La cuplarea semiremorcii, la verificarea zilnică înainte de plecare și de fiecare dată când lucrezi cu semiremorca. O atenționare, dacă roșul nu este conectat, frânele semiremorcii nu vor fi eliberate. Și galbenul este important, căci dacă nu este conectat corect, semiremorca nu va frâna normal. Iar dacă mufele electrice nu sunt conectate, poți pierde lumini, ABS, EBS sau alte funcții importante. Un lucru interesant, dacă linia roșie pierde presiunea sau se deconectează, frânele semiremorcii se pot aplica automat ca măsură de siguranță. Butoanele de pe semiremorcă sunt folosite pentru parcare și pentru eliberarea temporară a frânei. În mod normal, acestea au două culori. Roșu aplică sau eliberează frâna de parcare a semiremorcii. Frâna de mână mai exact. Negru permite eliberare temporară sau manuală a frânei de parcare. Când le folosești? La cuplare sau decuplare, pentru siguranța ta, butonul roșu. Când manevrezi semiremorca, tip shunting, în curți, butonul negru. O atenționare, nu folosi butonul negru pentru a te deplasa pe drum public. Dacă presiunea de aer scade, frânele semiremorcii se pot aplica din nou automat. Un fapt interesant, butonul negru poate elibera temporar frâna doar dacă există suficient aer în sistemul remorcii. Dacă aerul scade, semiremorca se frânează din nou automat ca măsură de siguranță. Maneta pernelor de aer de la semiremorcă. Este folosită pentru controlul suspensiei pe aer a semiremorcii. Aceasta are trei funcții. Bagă aer în perne și ridică semiremorca, scoate aer din perne și coboară semiremorca și readuce semiremorca la poziția normală de mers. Când o folosești? La rampă pentru aliniere, la cuplare sau decuplare și când ai nevoie să ajustezi înălțimea semiremorcii. O atenționare, nu pleca la drum cu semiremorca ridicată sau total coborâtă.
După ajustare, maneta trebuie readusă la poziția normală de mers. Dacă pleci cu semi-remorca ridicată sau coborâtă manual, poți afecta stabilitatea și funcționarea normală a suspensiei. Gata. Stop! Ajunge! Am terminat și partea a doua din butoane și sisteme. Și ultima, căci am considerat să trec în listă cele mai de bază lucruri, care pot fi utile tuturor, mai ales celor la început, ca să avem un punct de pornire și câteva mici idei despre camioane, căci înseamnă foarte mult să știi că și camioanele au o grămadă de funcții și sisteme interesante care îți fac viața mai ușoară și uite așa te vei duce la noul tău job cu drag și spor și plăcere și exagerez. Bun, vă mulțumesc că ați rămas până la final și o să revin curând cu ceva nou, căci este vară și este timpul să ne mai și distrăm, să mai facem să fie și relax, așa ca de vacanța de vară, pentru cine are. Iar pentru cine n-are, ce să zic, spor la muncă. Vă salut, să aveți grijă de voi și pe data viitoare. Toate cele bune! Și iată că aproape am ajuns. În câteva minute ne vom opri la dealer. A plouat ieri foarte mult. Iese puțin soarele, se pare, și o să vedem cum să facem și noi primul drum. Asta este. Cam am ajuns. And then we'll bring your bike out for the big reveal. Perfect. Thank you. Wow. Cum arată. Super mișto.